Switch Lab exista deja de dinainte. A fost un proiect inițiat de Dani Ghercă, Nicu Ilfoveanu. Atunci când s-a pus problema de a muta spațiul Switch Lab, ne-am trezit într-o colaborare. Știam deja că există etajul ăsta, care e corpul A2, etajul 3. Știam că e gol, era gol deja de niște ani. Gol că băi, mergem oricum, nu contează. Poate mai vine altcineva pe urmă, dar noi mergem că ne place foarte mult și chiar dacă o să fim singuri acolo, nu e nicio problemă. Și încet, ceea ce părea la început un lucru total hazardat a devenit o realitate. Am reușit inițial să mutăm spațiul Switch Lab și odată cu acesta ne-am dat seama că există loc, cum să spune, există posibilitatea de a întreprinde ceva la altă scară, de a ocupa și alte spații în cadrul aceluiași etaj al aripei Coresi din Casa Presei Libere. Și încet a pornit această idee de a crea un hub, o comunitate care să fie destinată și altor artiști, altor spații, altor activități culturale. Am pornit în martie, am venit prima oară și am văzut spațiile. Ne-am semi-îngrozit de ce am găsit aici și am stat vreo 2 săptămâni, 3 aproape să mă hotărăsc dacă voi vrea să am un atelier aici sau nu. Era totul foarte incert, adică niciunul dintre noi n-avea bani, de fapt, când am decis să luăm asta. Poate aveam noi ceva saving la Switch Lab, mai aveam atei Câlția, dar în orice caz nu aveam bani să susținem un șantier de 500 de metri pătrați. Imediat am aplicat la 2 finanțări, la ARCOP și la AFCN. Am aflat la finalul lui mai că l-am câștigat, dar noi deja începusem șantierul. Primul contract l-am avut de 500 de metri, pe urmă, de prin iunie, deja a început să apară al doilea batch de oameni care au auzit că se întâmplă ceva pe aici. Adică am mărit noi contractul nostru pe care l-aveam inițial și am băgat și restul spațiilor în contractul nostru. Pe mine cumva mă bucură genul ăsta de provocări, doar că nu mă gândeam că aș lua parte inițial, mă gândeam ok, ce presupune să ai primul atelier, era un context nu neapărat potrivit. Niciunul dintre noi nu era pregătit să gestioneze un șantier de 1000 de metri, adică aici era absolut distrus, un fel de fabrică de CD-uri care au plecat prin 2018-2019 și au lăsat absolut dezastru în urma lor. A fost o aventură foarte mare cu șantierul, pentru că noi nu am mai făcut niciodată asta și cumva niciunul dintre noi nu avea experiența asta de constructor sau de toate task-urile care țin de a demola și a reconstrui un spațiu, mai ales de anvergura asta, dar simt că cumva toți am învățat foarte multe pe parcurs și acum am putea să spunem că ăsta este CV-ul colectiv de constructori pe care îl avem cu toții. Dar concret, atelierele Scânteia sunt formate din 3 spații de expoziții. Pe urmă e Gia Țidorescu, are un spațiu, un fel de, dacă la noi e Artist Run Space, la ea e Curator Run Space. Și pe urmă are Galeria Posibilă un spațiu, dar trebuie menționat că nu e un al doilea spațiu, funcționează destul de dinamic între depozit de lucrări de artă, studio de reproducere și spațiu de expoziții. Pe urmă sunt, dacă nu mă înșel, 10 sau 11 ateliere. În general, și asta mi se pare interesant, nu ne-am dorit. Sunt în general artiști mult mai tineri decât mine, care sunt mai tineri decât Michele, ceea ce e o schimbare de paradigmă, totuși, în lumea artei românești, pentru că până probabil acum câțiva ani, artiștii în România nu considerau că au nevoie de atelier, adică li se părea un fel de cheltuială inutilă. Am simțit această dorință de a avea un atelier
Sensul în care am și vrut să mă dezvolt pe plan artistic, adică să nu rămân doar la ce studiez la facultate sau să mă axez doar strict pe fotografie în sensul foarte purist. Am vrut să explorez alte medii, să experimentez cu materialitate, cu obiecte. Nu pot să fac chestia asta acasă, adică aș putea, poate, dar ar fi destul de complicat și murdar. Am considerat că avea un spațiu de tip atelier m-ar ajuta și mi-ar da și motivația să mă dezvolt. Credem că este important ca atelierele Scânteia să fie vizitate în principiu din două motive. Odată există această prezență a clădirii, care este una dintre cele mai, să zicem, reprezentative clădiri pentru peisajul bucureștean și este o clădire pe care de obicei oamenii au ocazia să o vadă poate din mașină, din autobuz, că n-au avut niciodată sau foarte rar ocazia de a intra în clădirea respectivă și aceasta este o ocazie bună și pentru a justifica una dintre acțiunile noastre, care a fost oricum de revitalizare a unei clădiri, de a include o clădire istorică într-un circuit cultural, artistic, și credem că asta este o ocazie foarte bună și pentru a vizita această clădire, dar și pentru a intra în contact cu o comunitate de artiști tineri, artiști care ajung să coabiteze cu artiști care nu mai sunt atât de tineri, să zicem, care poate au o altă experiență, și credem că acest context a generat un cadru intim care în același timp este accesibil. Dar nu silicon, că siliconul nu lipește. Având în vedere punctul de unde s-a pornit, că era sub nivelul oceanului mult, era în groapa Marianelor. Exact, Da, era beznă. adică niciunul fără nicio experiență de șantier, da? Da, am pus mâna, cum Da. să spună, na. Chiar am pus mâna. Adică a fost mult de muncă. Când am ajuns aici prima dată, a fost destul de interesant, deoarece era un loc foarte dărăpânat, era plin de porumbei, de găuri în pereți, geamuri, foarte multă mizerie și rămășițe de la foștii locatari. Cumva vorbisem cu Anca, care îmi spuse că e cumva cel mai ușor, cel mai ok spațiu dintre ce e pe aici. Era super, o să fie destul de rapid de făcut atunci și cumva văzând pereții care erau plini cu gresie, mă gândeam, dăm jos gresia, vopsim și asta e tot. Nu a fost deloc tot. A fost un proces mult mai lung decât credeam. Cred că cu toții cumva știm mai multe despre construcții decât poate am vrea. Hai să ne aducem aminte când a fost momentul acela, noi cumva credeam că am terminat treaba, și brusc ne-am dat seama că holul ăsta arată urât, pentru că pe hol rămăseseră placajele vechi de tavan fals. Tot tavanul fals cu toată tubulatura aceea, ești nebun. Ți minte că vorbeam cu Dani și ne uitam unul la altul și zic, băi, cum îi anunțăm pe oamenii ăștia că ar fi bine să dăm jos și tavanul respectiv? Ne-am făcut curaj, am făcut un blog text pe care l-am transmis pe chat-ul ăsta al nostru intern și da, din fericire s-a întâmplat și holul arată corespunzător, mult mai bine cu siguranță decât arăta, dar au fost mulți mici pași care au bătătorit calea asta. Așa, deci 1840 sau da. Am niște emoții cu geamul ăla. De ce? E împușcat tot, e ciubit, e cu topitură de la Flex, de când au prins fier. Pe cealaltă parte zici? Pe partea aceasta. Pe partea aceasta, dragă. Păi, dacă știai ce... Știam, îl mai chituiam un pic. Cred că încă din primele momente au fost clipele astea foarte comunitare, să spun așa,
că nu este ca și cum noi ne-am ales spațiul ăsta și gata, îl curățăm, îl facem noi și atât. S-au intrat pe rând, toți în toate spațiile, le-am trecut prin toate etapele. Da, cred că a fost fix faptul că ne-am ajutat cu toți între noi pentru toate spațiile. A fost activitatea care ne-a apropiat cel mai mult și cumva știi că o să iasă bine la final, tocmai pentru că în procesul de construit am fost acolo unii pentru alții și nu a fost o inițiativă în care, exact cum a spus și Roxana, eu mă ocup de spațiul meu, tu te ocupi de spațiul tău și atât. Adică nu, dacă ai nevoie de ceva, facem la tine, dacă am nevoie de ceva, facem la mine. A fost și un moment plăcut pentru că am lucrat foarte mult fizic și munca fizică m-a ajutat, nu știu, să capăt mai multă încredere în mine și atunci să simt mai bine spațiul de aici și să știm că merit fiecare centimetru pătrat din acest spațiu pentru că am muncit pentru fiecare centimetru pătrat din el. Pa, gata, am văzut ce era mai important, m-au lipit numele suficient. Ne-a plăcut foarte mult spațiul, ideea de comunitate care se întâmplă aici și ne tot imaginăm, fiindcă noi suntem ultimii cu construirea spațiului și ne tot imaginăm cum o să fie când o să creăm aici și ne întâlnești cu alți artiști în alte spații și vezi și arta lor, te inspiră, mi se pare genial. Amândoi, Mișa chiar a locuit în Berlin și știe foarte bine ce înseamnă să ai un hub cu mai mulți oameni care își împart idei și promovează arta în același spațiu și chiar mă super bucur că e primul proiect, cel puțin în care sunt implicat eu, nu știu, poate mai fi și altele, în București, care are acest format. După părerea mea, consider că nu facem parte neapărat din același mediu, însă faptul că suntem mai multe persoane cu obiective și cu moduri de lucru diferite, fiind în zona creativă, cred că e un lucru bun ca lucrurile să se dezvolte în direcția asta. Ceea ce eu cred că în zona asta unde suntem acum, în zona asta de artă și unde oamenii totuși activează în același domeniu, cumva fotografie, video, pictură și așa, se pot canaliza energiile în aceeași direcție, știi? Și pe chestii creative și pe chestii constructive, știi? Cred că artiștii tineri o să lucreze mult mai bine în spațiul ăsta, știind că sunt alte ateliere în jur, alte spații expoziționale și alți oameni care cumva trăiesc aceeași perioadă la fel de dificilă și de încărcată ca și ei. Da, mie îmi place cumva să transpun ideea aceasta în ideea de capăt de perspectivă. Cum e, de exemplu, aici la hol, îmi imaginez intrarea holului din stânga, când nu era nimic și era totul o ruină, și capătul de perspectivă a holului este acum lucrarea ta, pusă sus. Care acum e a noastră, că e semnată de toată lumea. Și toți cei de aici au semnat lucrarea care stă acolo, este așa acest memento reminder care a rămas. Am avut noroc să se formeze un colectiv de oameni mișto, de oameni activi și lucrurile s-au întâmplat într-un mod destul de natural, destul de organic și asta a fost o mare satisfacție. Trebuie să recunoaștem că după toată munca depusă, la un moment dat tângeam după cele mai basic satisfacții, să vedem că se mai pune un perete, că cineva își aduce aminte că trebuie să aducă prelungitorul, că altcineva, nu știu, și aruncă gunoiul sau chestii de asta foarte casnice, adică era la un moment dat devenise chiar o zonă de asta de familie, comunitate. Ce mă, că era la un moment dat așa ca mitul lui Sisif, adică tot băgai, făceai curat, nu știu ce, și după aia a doua zi era la fel. Iar venea, da, iar adică apărea, iar da.
Cred că a ajutat și foarte mult pentru că eram, cel puțin în echipa principală, eram cu toții deja prieteni și atunci asta mi s-a părut foarte frumos că pe lângă faptul că mi se pare o inițiativă foarte bună și valoroasă pentru contextul local, e și mai drăguț că ai ocazia să lucrezi ușă în ușă cu prietenii tăi și că vă puteți întreba lucruri. Și bine, acum trebuie să recunosc că în ocazia deschiderii, cred că asta aveam ecoul ăsta în cap, că nu o să vină lume, nu o să vină lume, nu o să vină lume. Ce, băi, nu o să vină, e departe, nu o să vină lume, nu o să vină lume. Nu o să găsească. Nu o să găsească, nu cum o să ajungă, cum o să plece, o să se piardă prin clădire, ce o să se întâmple. Și mă uitam, efectiv, acum fără niciun fel de falsă modestie, obiectiv vorbind, erau valuri de oameni la deschidere și mi se părea cel mai pur sentiment dintre ăsta de, băi, s-a întâmplat, adică chiar s-a întâmplat. Până în ultimul moment aici și efectiv am dat un mop și la scurt timp tot văzut că apar oameni și au tot apărut oameni și au venit mult mai mulți decât ne așteptam. Un număr foarte mare și un feedback super ok din partea tuturor. Nu mai conta atât de mult cum e spațiul sau conversațiile care urmau să se întâmple sau că genul ăsta, eram pur și simplu foarte fericit că s-a întâmplat în sine, că e un loc în care se poate veni. A fost mai degrabă o ușurare pentru toată lumea, că s-a terminat și o bucurie, că spațiul ăsta ne-a adus cumva împreună, că se creează sau s-a creat deja o comunitate. Am fost un pic, poate și sincer vorbind, un pic stângaci, că nu știam, noi n-am mai avut genul ăsta de experiențe de open studio sau mai știu eu ce. Și nu știam dacă e mai bine să stai înăuntru la tine în atelier și să vină lumea și tu să stai să le zâmbești sau să le explici sau mai știu eu ce, sau poate era mai bine să-i lași singur, să stai tu afară, adică a fost fun pe partea asta de a vedea cum interacționează lumea cu spațiul, dar și cu lucrările noastre sau am încercat să ne și expunem anumite, să nu o dăm într-o galerie, dar să păstrăm ne și arătăm. Atmosfera asta de atelier, că până la urmă aici stăm și lucrăm, dar să arătăm și oamenilor câte ceva din ce facem. Daniela, our colleague, is here. Was he rich after Daniel? He was here earlier. La
Altă expoziție? Uite, avem aici altă expoziție. Cum ți se pare seria? O doamnă care s-a fotografiat în baie. Diverse boi. Baie, 2 boi, 3 boi, 4 boi, 5 boi, 6 boi, 7 boi, 8 boi, 9 boi, 10 boi. Numărul plăcea 10. Alte expoziție. Alte expoziție. Ideea aceasta de atelierele Scânteia chiar privește zona de atelierul artiștilor și pentru noi a fost important să există realmente dimensiunea asta a atelierului care se poate accesa, care se poate vizita și chit că mai vine lumea, ne mai găsește pe aici tolăniți, mai găsesc resturi de fast food sau așa, dar cred că și despre asta este vorba, nu? Cred că este cumva important că se fac ateliere deschise, să zicem, într-un weekend și publicul poate să vadă diferite practici, diferite metode de lucru, lucrări, moduri în care artiștii tineri privesc practica lor sau a celorlalți, cum interacționează cu ceilalți. Mi se pare interesant să urmărim, de fapt, și de la punctul ăsta de pornire, în care atelierele în stadiul ăsta de început și să vedem cum va evolua toată povestea, să zicem, peste 6 luni, un an și așa mai departe, în continuare. Cred că într-un timp foarte scurt a fost o tranziție de la clasicul atenție, cade-te în cuiala, la plăcuța cu atelierele Scânteia. Ca un fel de concluzie, am putea spune că, nu știu, to be continued, adică urmează. Sperăm să avem același noroc, sperăm să avem aceeași energie, de fapt mai multă energie și sperăm să avem aceiași oameni mișto lângă noi și chiar mai mult și alți oameni noi lângă noi. Cu siguranță să fie și alți oameni noi. Da.